Am primit zilele trecute de la o prietenă câteva fotografii. Era foarte fericită că semințele au germinat și are și ea în sfârșit răsaduri. E primul an în care face această încercare. N-am vrut să o descurajez. Sunt bucuroasă pentru ea că a luat această decizie și încurajez pe toată lumea să încerce să-și facă propriile răsaduri. În casă, probabil, pentru că puțini grădinari amatori cu o grădină mică pe lângă casă au condiții să facă niște răsaduri frumoase în răsadnițe încălzite cu gunoi sau electric. Cum arătau răsadurile din poză, vedeți și voi. Clar, nu sunt cele mai frumoase și au șanse mici să ajungă niște plante viguroase din ele. Și atunci m-am gândit să fac acest videoclip pentru a sublinia încă o dată câteva aspecte foarte importante pe care trebuie să le luăm în calcul în momentul în care visăm să facem răsaduri. Să le facem în casă și sperăm să obținem și recolte din ele. Spunem despre un răsad că este frumos și de calitate când e sănătos, când are o culoare verde intensă, are o tulpină fermă, arată în general ca o plantă viguroasă, fără pete pe frunze sau pe tulpină și fără dăunători. Iar dacă ne uităm în pahar, observăm multe rădăcini și firicele albe fine, care eventual au umplut paharul, dar nu suferă de lipsă de spațiu. Răsadul care îndeplinește aceste caracteristici, după ce este plantat la locul definitiv, se va adapta cu ușurință la condițiile din natură și va putea oferi recolte bogate. Dar ca să ajungem să avem asemenea răsaduri, este absolut obligatoriu să putem să le oferim anumite condiții. Sunt câteva esențiale pentru dezvoltarea lor. Dacă nu vom avea aceste condiții, mai bine nu ne facem prea mari speranțe. Nimeni nu spune să nu încercăm, dar e bine să cunoaștem pretențiile plantelor și să ne străduim să le creăm un mediu optim pentru dezvoltare. Cea mai importantă pentru răsaduri este lumina. Lumina este esențială. Dacă nu au lumină, plantele au tendința să o caute și se dezvoltă mai mult tulpina în defavoarea frunzelor și spunem că răsadurile se alungesc. Știm cu toții că în lunile de iarnă zilele sunt mai scurte și lumina naturală este mai puțină. Așa că dacă semănăm mai târziu, vom avea parte de mai multe ore de lumină naturală și mai puternică. Am observat că în ultimul timp primăvara vine mai târziu și merită să luăm în calcul să decalăm puțin și semănatul. Ne vom bucura de mai multă lumină naturală și când răsadurile vor fi bune de plantat, afară va fi mai cald și mai potrivit pentru ele. Chiar și pentru solar, dacă nu e dublat, nu trebuie să ne grăbim, pentru că vor mai fi și temperaturi negative primăvara mai târziu și plantele vor suferi și vor stagna din creștere. Eu am decalat semănatul cu 2 săptămâni. Abia am semănat acum, în această săptămână, din 20 februarie încolo, țelina și ardeii și vinetele. Se spune să punem răsadurile la fereastra orientată spre sud. Dacă am avea 100 de ferestre spre sud, ar fi minunat. Dar chiar și așa, lumina în interior nu este suficientă și nu vine din toate direcțiile, așa cum pare că vine afară. Lumina de la fereastră nu este suficientă, mai ales pentru răsadurile care au tendința să se lungească foarte mult, cum ar fi tomatele, dar și salatele și vărzoasele. De aceea, este necesar să venim cu lumină suplimentară dinspre interior, măcar dimineața și seara și în zilele înnorate și întunecate, cum sunt multe primăvara de vreme. Ideal ar fi să ajutăm cu becuri cu LED-uri cu lumina apropiată de cea naturală, care să rămână aprinse 10-12 ore. Se mai poate folosi și lumina oferită de becuri speciale pentru creșterea plantelor. Distanța față de plante trebuie să fie cam de 20-30 de centimetri pentru a primi lumina necesară. Am făcut un videoclip special despre lumina la răsaduri, linkul apare aici pe ecran, puteți să dați click și să-l vedeți imediat după ce termin subiectul, dar îl veți găsi și în descriere. Un al doilea aspect la fel de important este temperatura.
Temperatura pe care o asigurăm semințelor, pornind de la germinare și pe toată perioada dezvoltării răsadurilor. Ca să răsară în perioada optimă, de exemplu, tomatele au nevoie de 23-25 de grade Celsius, iar ardeii și vinetele de 26-28 de grade. Deci trebuie să căutăm în casă acel loc în care le putem oferi aceste temperaturi. În bucătărie, în baie, în camera centralei, nu știu. Dacă în casă este mai răcoare, va trebui să așteptăm mai mult până apar primele plântuțe și să ni se dea programarea peste cap. Când plantele dau semne că vor să răsară și apar primele bucle de verdeață, e bine să le ducem la răcoare, într-o cameră luminoasă și mai rece, cu temperaturi în jur de 16 grade, unde le ținem o săptămână, iar apoi, până la repicare, mai creștem temperatura cu câteva grade. Pentru tomate până în 20 de grade, iar pentru ardei și vinete între 20 și 24 de grade. Deschid o paranteză aici. Acestea sunt date din tratate de legumicultură. Nu e ușor să le obținem în casă, dar măcar să știm spre ce să tindem. Închid paranteza. Un lucru esențial este ca noaptea să fie întuneric complet și temperatura să fie scăzută față de nivelul temperaturii din timpul zilei, cu 4-6 grade mai puțin. De asemenea, trebuie să ținem cont când afară este norat și lumina este foarte slabă, ca și temperatura să fie mai mică, deci să corelăm temperatura după câtă lumină naturală avem. Exact ca în natură, ziua cald și noaptea frig. Apropo de lumină și căldură corelate. Toată lumea recomandă fereastra orientată spre sud. Eu am testat an la rând această fereastră și nu este potrivită pentru orice plante. Este potrivită doar pentru cele mari iubitoare de căldură, cum ar fi vinetele și ardeii, pentru că datorită radiației solare, zona pervazului se încălzește mult mai tare decât toată camera și uneori plantele sunt în suferință din cauza căldurii excesive. De aceea eu prefer să folosesc ferestrele de răsărit sau chiar de nord, care nu se încing atât de tare și la care lumina este mai constantă. Din cauza căldurii prea mari, scade și umiditatea, ceea ce influențează negativ dezvoltarea răsadurilor. Și dacă tot a venit vorba de umiditate, acesta este al treilea element cheie. Dezvoltarea unor răsaduri de calitate depinde de umiditate. Iar dacă vorbim de răsaduri crescute în casă, în general, umiditatea aerului într-o casă încălzită cu o sursă de căldură oarecare este foarte mică. În camera în care creștem răsadurile, va trebui să fim atenți la umiditate, să oferim umiditatea optimă răsadurilor, care este în medie undeva la 60-70%. O putem măsura cu un termometru cu higrometru și dacă umiditatea nu corespunde, să luăm măsuri cu un umidificator de cameră, cu un vas de apă pe calorifer sau prin alte metode mai puțin convenționale. Schimbul de aer cu cel de afară, prin deschiderea geamurilor, este foarte important, atâta timp cât afară nu este foarte frig și nu sunt curenți de aer în zona plantelor. Umiditatea substratului este la fel de importantă, pornind chiar din faza de semănat. Substratul trebuie pregătit prin umezire în prealabil semănării. Cel mai bine este să-l udăm înainte de a-l pune în tăvi și să-i verificăm gradul de umiditate printr-o simplă strângere în pumni. Ideal ar fi să se formeze un bulgăre care să se sfărâme imediat ce îi dăm drumul. Am arătat mai multe despre substraturi pentru răsaduri anul trecut. Găsiți linkul în descriere. După ce semănăm, nu mai facem decât să umezim puțin substratul de la suprafață, cu un pulverizator, dacă e cazul. Dacă umiditatea în atmosferă este cea pe care am discutat-o, 60-70%, n-ar trebui să mai udăm până când răsar plântuțele, ci doar să pulverizăm suprafața care se mai usucă. Am observat că dacă pământul are foarte multă apă, plantele, când răsar, au tendința să crească foarte lungi și de asta nu trebuie să insistăm cu udatul substratului până nu vedem plantele afară.
E suficient să fie umed, nu ud. Verificăm nivelul de umiditate al substratului și prin cântărirea la mână a vaselor, pentru că ne vom da seama ușor dacă pământul e uscat. În privința udării răsadurilor, e bine să udăm dimineața, în zilele în care se anunță soare, și să evităm udarea răsadurilor în zilele înnorate sau seara, mai ales dacă în cameră este cald și nu reușim să facem diferență prea mare de temperatură între zi și noapte. Udăm cu apă la temperatura camerei, nici prea rece, nici prea caldă și doar când este necesar. Tot din observațiile mele pot să vă spun că mai degrabă răsadurile suferă dacă au prea multă apă decât dacă au prea puțină. În cazul în care au mai puțină apă, rădăcinile se dezvoltă în căutarea ei. Dar dacă este prea multă apă, rădăcinile pot să putrezească și astfel planta moare. Considerați util ce v-am prezentat? Dați un share și prietenilor voștri grădinari. Găsiți aici 2 videoclipuri cu trucuri și idei pentru răsaduri frumoase în casă și vă rog să le urmăriți pentru a vedea ce variante am eu, foarte simple de altfel, pentru a ajunge să obținem răsaduri frumoase ca în partea dreaptă, nu alungite și chinuite ca în stânga. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!